Copacul. Copacul, locul de joacă. La umbra lui falnică, inventam soldați din lut și crenguțe și eram în mare război cu o vespe ascuțită și curioasă, care încerca să aterizeze în garnizoana mea și să o amenințe cu acul ei veninos. Copacul, locul în care mă ascundeam și încercam adesea să-i desenez umbra în țărână. Locul în care căutam pe suprafața lui cucerită de mine prin urcare, ca pe o cetate, noi intruși care erau furnici grăbite ce purtau grăunțe, ca pe un trofeu. O buburuză ce-și făcea drum, încercuind o frunză găurită. O omidă ce, învăluită într-o vestimentație pufoasă, se grăbea la un spectacol, departe de forfota lumii. Și cerul, ce schimba nuanțele de albastru, ca apoi să devină tot mai blând. Copacul, cel care mă chema mereu, se așeza așa frumos și falnic între cer și pământ. Mă atenționa în vacanțele mele petrecute la sat, că el, copacul, mă aștepta mereu să apar pe cărare, să-l recunosc și să-l ating, atât cu mintea mea, cât și cu degetele pline de emoție. Mi-aduc aminte într-o vară, o altă vară față de cele ce au trecut, când mă îndreptam spre sat cu atâtea gânduri și cu un zâmbet larg pe buze, am observat de departe, precum un joc imens de puzzle, că o piesă lipsea. Lipsea chiar el, copacul meu. A fost tăiat în urmă cu o săptămână. Ce mai contează de cine? Atunci tot satul părea altul. Părea mai gol și lipsit de farmec. Această torță imensă, copacul, care a continuat să ardă doar în amintirea mea și poate unei păsări ce-și plângea căsuța, făcută cu trudă printre ramurile lui, a fost ucis. Am alergat într-o dimineață cu mult rău la copacul meu, copacul rămas acum doar ca un mormânt, ca un desen neterminat la finalul unui caiet, desenat în mare viteză și plictisială. Copacul meu, creionat de mine, imaginar, cu un deget și cu linii trasate între cer și pământ, între mine și imensul gol lăsat în urma lui. M-am așezat pe rana lui, pe brațul lui tăiat, și mi-am imaginat că eu aș fi copacul. Și simțeam cum vântul se juca între pletele mele, transformate acum în crengi. Trecătorii nu cred că m-au observat. Eram altcineva. Eram un copac.